Am onoarea să vă salut, sunt colonel medic dr. Alexandru Cheresteș, actualmente sunt managerul interimar al Spitalului Județean de Urgență Sfântul Pantelimon din Focșani. Sunt într-un ordin de misiune aprobat de către Ministrul Sănătății. Începând cu data de 13, m-am deplasat în garnizoana Focșani împreună cu o echipă militară formată din locotenent colonel Adrian Ceaușu, care îndeplinește atribuțiile locțitorului pentru stat major la Spitalul Militar de Urgență Regina Maria din Brașov, acolo unde sunt și comandant. Din echipă mai fac parte domnul locotenent colonel Andrei Vulpe, de la colegii noștri din garnizoana Focșani, de la Brigada 282, și doamna doctor Bianca Andoni, care este medic epidemiolog, salariat civil, la Spitalul Militar de Urgență din Focșani. Împreună ne-am deplasat și am preluat într-o formulă de echipă medicală, militară, conducerea Spitalului Județean Focșani. Am venit aici pentru a veni în sprijinul colegilor noștri. Practic, ne punem la dispoziție întreaga experiență acumulată de-a lungul carierei noastre militare, începând cu orele de pregătire medico-militară din cadrul Institutului Medico-Militar, acele cursuri de instruire care ne vorbeau despre arme biologice, despre circuitele epidemiologice, despre antidoturile care pot fi utilizate și mai apoi, sigur, de-a lungul timpului, experiențele acumulate în cadrul exercițiilor naționale și multinaționale, unde au fost variate exerciții și simulări cu această tematică cu care, de fapt, astăzi noi ne confruntăm într-un veritabil război biologic și anume această infecție cu SARS-CoV-2. Domnule colonel, aveți deja, iată, peste 7 zile, mai mult de o săptămână de când ați venit aici. Echipa pe care o conduceți dumneavoastră, cum și v-a spus, priviți cu mare speranță de pentru oamenii de aici, pentru că erau lucrurile cumva scăpate de sub control. Puteți să ne spuneți ce ați rezolvat până acum, care e situația acum față de ce ați găsit când ați venit? În primul rând, dacă a fost teamă și reticență la început și poate nu neapărat de echipa militară, ci mai degrabă de teama de schimbare. Am identificat în această săptămână petrecută aproape zi lumină, împreună cu colegii mei am încercat să facem o radiografie a situației actuale a Spitalului Județean. Ne-am axat, sigur, asupra resursei umane, pentru că au fost cazuri de pacienți din rândul personalului angajat al spitalului, care și actualmente unii dintre ei sunt internați în spitalul de infecțioase. Apoi o altă parte care sunt în autoizolare la domiciliu. Deci probleme medico-sanitare în rândul personalului angajat al spitalului. Apoi, sigur că am identificat o serie de disfuncționalități vis-a-vis de perimetrul spitalului și cu sprijinul colegilor de la Inspectoratul Județean de Jandarmie Vrancea am reușit ca mai după două zile să reușim izolarea perimetrului spitalului. Există o echipă mobilă de ordine publică care asigură perimetrul spitalului și totodată am realizat un circuit epidemiologic firesc și necesar în aceste vremuri. La momentul acesta, accesul în spital se face printr-o singură poartă, accesul este controlat, triajul se realizează în trei puncte, cortul din preajma punctului de intrare este de asemenea instalat recent ca urmare a solicitărilor către ISU Vrancea, din dorința ca cele două corturi pe care le-am găsit și fiind puse la dispoziția pacienților, unul pentru adulți, celălalt pentru copii, cel de-al treilea cort instalat încă de săptămâna trecută asigură triajul epidemiologic al personalului angajat al spitalului, atât la intrarea în ture, cât și la plecarea din ture. Triajul constă în monitorizarea temperaturii corporeale și, sigur, se completează și un chestionar vis-a-vis de principalele simptome caracteristice acestui virus. Ce am mai găsit? Sigur, am încercat să identificăm care este starea actuală a stocurilor vis-a-vis de materialele necesare, vis-a-vis de medicamente, vis-a-vis de dezinfectanți. Printr-o conjunctură favorabilă, începând de săptămâna trecută, mai precis de joi, Direcția de Sănătate Publică
a început să lucreze testele de real-time PCR pentru detectarea antigenului viral și dacă până la data la care a intrat în vigoare analizele erau făcute la Institutul Cantacuzino din București, datorită distanței rezultatele erau primite în 2-3 zile. La momentul acesta rezultatele ajung undeva la maxim 12 ore de la recoltare, ceea ce scurtează foarte mult timpul și permite medicilor să-și adapteze conduita profesională. Ceea ce ne interesează la momentul acesta este dacă pacientul care se adresează urgența medico-chirurgicală este sau nu este COVID pozitiv. Și acest lucru este foarte important pentru că, de asemenea, până astăzi am reușit împreună cu colectivul de medici al spitalului să identificăm un traseu al pacientului, astfel încât în funcție de diagnosticul pozitiv sau negativ, pacientul este dirijat acolo unde și legislația la momentul actual o prevede printr-un ordin al Ministrului Sănătății. Spitalul județean este spital de non-COVID, iar spitalul municipal din Arjut este spital de suport COVID. Încă din prima fază a evoluției situației actuale epidemiologice, spitalul sau secția de boli infecțioase, în sprijinul ei venind colegii de la secția de pneumologie, au fost printre primii care au intrat în luptă și la momentul acesta sunt aproximativ 80 de pacienți care sunt internați la secția de boli infecțioase. Din nefericire și o parte dintre pacienți sunt colegi de-ai noștri de aici, din Spitalul Județean Focșani. Nu este o luptă ușoară, nu e o muncă ușoară. În concluzie, după toate cele pe care mi le-ați spus și pe care le-ați descoperit aici, e o speranță, adică este un trend pozitiv? Categoric. Obiectivele noastre principale, declarate încă din prima zi în care am luat contact cu Spitalul Județean Focșani, s-au axat pe două obiective mari, extrem de importante. Protejarea personalului angajat al spitalului pentru a fi apt de luptă, iar pe de altă parte, siguranța serviciilor medicale acordate pacienților. În acest sens am inițiat o serie de demersuri pentru refacerea stocurilor de materiale de protecție, de biocide, de medicamente necesare tratamentului pacienților cu COVID. Am reconfigurat secțiile astfel încât să se creeze o zonă pentru o nouă secție de terapie intensivă de COVID. La acest moment, spitalul din Arjut este cel care are paturi care sunt dislocate de aici, 6 paturi și 6 ventilatoare și personal medical de anestezie terapie intensivă care asigură starea de sănătate a pacienților COVID pozitiv din Spitalul Municipal Arjut. Ne gândim în funcție de evoluția, situația epidemiologică și cazuistica din perioada următoare, ca această secție de terapie intensivă pe care noi deja am și avizat-o la Direcția de Sănătate Publică, dacă va fi nevoie să-i dăm drumul să intre în funcțiune și la Spitalul Județean această secție. Sunt foarte multe detalii pe care aș putea să vi le explic, aș vrea doar să le grupez, să tragem niște concluzii. Noi ne dorim să sprijinim activitatea medicală a colegilor prin expertiza noastră profesională, prin rigurozitatea și disciplina cu care noi venim din mediul militar. Lucrăm la proceduri, lucrăm la un plan de creștere graduală a nivelului de operaționalizare a Spitalului Județean și toate acestea sunt pe masa noastră de lucru, sunt în atenția noastră și odată implementate vom asigura și urmărirea și controlul tuturor acestor dispoziții pe care le emitem. Sigur că în armată este simplu, avem ordinul de zi pe unitate, aici este un pic diferit, trebuie să emitem niște dispoziții, să fim extrem de atenți și precauți la respectarea normelor legale. Legislația este permisivă și interpretativă de multe ori, ceea ce sigur ne crește nivelul de atenție. În final, aș vrea să-i asigur pe cetățenii orașului Focșani și locuitorii județului Vrancea că suntem aici ca element de sprijin privind organizarea și conducerea activității medicale din Spitalul Județean. Un alt obiectiv, dacă doriți, la finele acestei perioade, să avem un număr cât mai mic de colegi afectați și un număr cât mai mare de pacienți externați și vindecați.
În sensul acesta aș dori să transmit un mesaj pentru a liniști și a da încredere că ne pregătim și dacă situația epidemiologică va prezenta un trend crescător, vom încerca să facem față tuturor solicitărilor. Suntem aici pentru a-i ajuta, pentru a-i sprijini și sigur îndemn întreaga populație să respecte toate recomandările pentru limitarea răspândirii acestui virus. Cu alte cuvinte, deja tradițional la formulare, stați acasă pentru că noi suntem aici pentru dumneavoastră, este un motto, dar cuprinde în esență un adevăr suprem. Pentru a putea să ne protejăm și pentru a împiedica răspândirea virusului, este nevoie să stăm acasă, da, și noi aici suntem pentru dumneavoastră, gata, pregătiți oricând să intervenim. Mulțumim foarte mult, putere de muncă și sănătate! Vă mulțumesc, am onoarea să vă salut!